Salutare, eu sunt Raul. Liniște! Nu mai pot. Mergem? Haideți să ținem niște copaci. Ne facem casă în copac? Dar nu Na, mai apare acolo, se Vlad, știi- cu mobile, nu? nu contează, lasă așa. Și cum o vrei să ne Nu știu ce mai era acolo. ok? Audio? Da. prea. Muzică, nu trebuie muzică. Trecem de urmă. Sper că să auziți bine, că nu prea... Nu am filmat până acum. Vlade, Adică am strângem tot, 64. Să strângem în parte. Adică am filmat pe alte canale și nu s-a filmat bine și în Nu fine. s-a filmat bine, dar să-i dea, nu mi-a plăcut. Cum vedeți aici, în partea stângă sus este Vlad, de la Vlad, mobile, dar mi-am pus poza mea. Vlad, Narcis. Mami, De mami. ce face? Așteaptă-te ungure. Așteaptă-te ungure. Bă, faceți un... Spune un Faceți țigaresc. Îți place, nu mă trăjează. Nu înțeleg. Nu mă înțeleg, îți place. Face bine artist și cam. Punte. 20.000 de puncte. Aoleu, s-am pus aici, oameni, că sunt în Da, vă să... Bă, Raul, ce să-mi faceți voi mie? Aoleu. Strângeți de niște... Să slugălim? Da, să vă Haideți-mă că aduceți-mi Doare-mă o să acolo, doresc. că vreau să fac aici... Să dau băgați în copac, apropo, dacă nu vă dați seama. Iar. Nu vă rog că de nu. Băleu, domnule. Asta numai casă în copac, de când am făcut o casă în copac, numai casă. Da, și am făcut Casă în copac. De ce vizor? De ce? Vă pun o poză la final când... Bă, Vlad, de ce îți face noroc la Da, ușă și da, tu zici? Nu-i deschis. Da, nu se face mare lucru. Vă pun o poză la sfârșitul Bă, videoului. vedeți că ești o oaie, Raure! Și fata mea! Da, bă, o să vă las să zic, nu am despre podcast. Vedem. Raul. Da. Și Narcis nu cred că o să fie cu noi mereu. Da. O să fie la câteva videouri. Depinde când avem timp. Dacă vă place seria asta Să de... nu schimb telefonul. Dacă vă place seria asta de Minecraft, Minecraft. Nu Nu pot să acolo ce Nu, și se vede. Ăsta este o oaie sus. Oh, mă. Mă, Mi-am ieșit din greșeală. Andreea. Cam mi-au timp. Asta Asta și eu. Și sper să ne auzim bine. Da, am văzut nu să nu Bine, greșeală. Lemnul meu. Lemnul meu. Cât se filmează bine? Cât? Vezi în 60 de FPS-uri. Da. Nu vreau să zic filmat, am făcut să te la mine. Și joc acum în 38 de FPS-uri pentru că am atât puține pentru că nu am fost să filmez. Raul, hai să-mi dai niște... Cât ai când trebuie Raul la casă? 40. Dă-mi. Mă aștept pe gândul. Hai. Știi cât e FPS-ul joc acum? Cu 0. Da, serios? Nu. Dar ce rog, 16, 25 Bă, grasule. Acum am dat 30. Grasule. În 33 de FPS-uri. Grasule. 37. Nu cu tine, că cu tine. 35. Stai să mă oare. Grasule. Mă, hai, Da, Narcis.
Paula lì, c'è che non c'è. Posso stare oia. Hai să-ți dau lemnul. Nerăbdătorule. Acum de story. Nerăbdător ești, măi. Nerăbdător. Frate, cât să mă faci eu de mai mare? Vino să-ți dau. Mai am... Asta e, și tu. Nu mi-am molestat pe nu. Ce n-are acolo. Și pe tine așa avem o roză de tine. Hai mă să Fără. dau. Nu mai pot să mă aștept. Eu îmi dau 6 din lemn. Voi cât aveți? 2 minute. 2 minute de acum 40. 2. Cât? 42. Dar eu strâng și strâng un set din asta și facem multe. Muște? Multe. O să vă arăt ceva tare imediat. Uite să vezi. Cum e de tipul nostru să fie jur de vreo Ce? 15 minute? Da, e cam Că două, cam așa. Am două. Uitați-vă voi la minuția aia. Uitați. La aia. Au dus pe o planetă. Gata, captică. Raul, termin te rog. Mă duc să escaladez un munte. Bă, Raul, nu mai face să... Serios, Ivan. Chiar și de mine. Bine, vreau să toată lumea. Ce să zic? Paula! De ce nu mai încep? Păi ce să fac? Ce vreau să fac? Ai, fraților, e noi sunt că nu avem. Hai pe cum e în copac! Raul, faci cu minunăția aia. La hack. Nu-i hack, Raul! Nu jucăm cu asta așa. Bă, dar de ce ești mirobo? Dar vin trebuie să mă rău prostule. Păi n-ați zis că e începător, dar nu știu. Ce serios, mă, Raul, e bine. Morim așa. Marin? Hai mă, că pentru noi ce să fac. Nu, bă, că eu fac legi, acum fac legi. N-ați zis începător și n-am ce face. Asta nu fac. Tu, Paul! Paula! Nade, da, bă, s-auge urât. Nu s-auge. Ba, s-auge. Bani. Am făcut un De-abia casting te-auzi pe tu. bărea asta. Am făcut să... Da, ia știu. Unde, Vlad? Unde faci? Pus muntele lui Dumnezeu să vă Am zis să te aduc lemn. auzi, Vlade, Da. nu mai am numai un lemn dacă vrei. Du și pe aia. Du-te, joacă aici. Zice că trebuie să mă duc pe el. Ce m-ai zis? Bă, eu am mai mult lemn decât getat. Jos. Eu am Jos, gata făcut. jegosule! Termină. Jos. Nu te faci jos. O să termin mai mult singur. Pentru că au puțin. Da, ha. Nu o să curaj de singur. Ba da. Pariu? Nu are curaj. Pariu? Mapa asta. Nu mă pas. Da. Narcis. Ieși. Facă Nu mai făcătură. ajuns lemnul pe la mine. Stai că... Mulțumesc, dar... Iar mi-am ieșit. Bă. N-aș stare un chestie. Bă. Eu sau telefonul, hai să fim serios. Am un trick. Ce să fac la ca să mai... Ca să mai ieși. Parcurs. Să duc ca să nu mai ieși. Parcurs. Știi ce să Mi-e faci? foame! Ca să nu schimb telefonul. E mobil. Mi-e foame, mi-e foame, mi-e foame, că am mâncat o carne. Un stat pe PC-urile toate. Un stat pe Când PC-urile. dau pe PC-ul acum. Nu înțeleg cum e tuturor Oricum o să mi schimb. ramen. Stați mă că mi schimb. Ce cu telefonul schimb? Ăla lui mama.
Samsung Galaxy S3. Ce? Ace. Ace! O să ocupă la baterie la el. În Ocupă la fine. baterie și unde? De la tate. Nu-mi dau ce bag. Stai mă că nu pot să ți-l dau. Narcis! Hai jos până repede. Aoleu, și vai. Vii jos. Da, frate, vreau să vă dați Vii un jos like dacă vă place această lume. Serie. O serie de băi beta, de... până în sus, de ce o să mai facem nou? Au! Caută-mă. Pe servere non-premium. Pentru că nu oricine poate avea un cont de ăsta premium. Dar trebuie să o pun aici în ea. Ui, veri că lemnul în ăsta. Hai, deschide-te. Așa. Fac un crafting bloc pentru că mi-e lene să mă duc până în bloc. Mie nu mi-a făcut. Unde ești, Narcis? Încă 2 chestii. O să spere pe Narcis foarte tare. Ce câte lemn avem până acum? Să încerc. 2 securi. 2? Da. Bravo. Făcut. Da, făcut. De ce? Scuzați asta. Deci da, eu ce-ai dat în mine. Scuze, dar vezi că fac și tu aici. Nu să mai dăm lemn? Dai lemn, nu fac asta și mă duc la minat. Nu, că eu Nu mai da, Laure! imediat. Raul termină, nu mai da. Eu n-am făcut nimic. Raul, că a fost capa de aia. Vreau ce bucură. Stai, tati, n-am nimic. Ia, du-te, fide, tu. Hei. O să faci parodii, dar nu. Acum o să fac un viitor doar. Nu m-am de ce m-am pus aici. Dar ce că n-am făcut nimica? La ce termină, bă? Dar nu tot Dominic. Mă duc să iau niște. Mai ai nevoie de mult lemn. O să facă și live. O să avem mult. Vlade, ia să mult lemn în sus. Da, fraților, și cam